Visul tău să-ți permiți mai mult este mai aproape decât crezi. Devino consultant Oriflame și primește beneficii de până la 50%. Beneficiul pentru consultanții Oriflame înregistrați este ceva mai mult decât procurarea produselor la preț special. Beneficiul, de asemenea, poate consta din profit imediat, prețuri speciale la produsele preferate și prețuri exclusive la produsele din programul de loialitate. Acest lucru înseamnă că venitul tău personal va fi egal cu jumătate din valoarea comenzii. Să aducem un exemplu simplu. Consultantul Maria se bucură de posibilitățile Oriflame. Ea a prezentat catalogul la 5 prietene și le-a propus să facă comenzi. Fiecare prietenă a Mariei a comandat un rimel, o cremă de mâini și o cremă pentru față, în total de aproximativ 500 de lei. Deci Maria a plasat o comandă în sumă totală de 2500 lei. Prețul special pentru consultantul Oriflame este cu 18% mai mic decât prețul din catalog, deci în cazul dat este de 450 de lei la comandă. Această sumă este profitul imediat al Mariei și aceasta este doar o parte a beneficiilor sale. Plasând comanda de 2500 de lei, Maria a primit 315 bonus puncte. Acestea sunt suficiente pentru a deveni membru Premier Club și a primi o reducere suplimentară de 50% la produsul preferat din următorul catalog. Spre exemplu, apa de toaletă More by Demi, în valoare de 750 lei, pentru ea va costa doar 308 lei. Deci, profitul Mariei va fi de 442 de lei, iar profitul ei total va fi de 892 de lei. Programul de loialitate Oriflame îi permite Mariei, de bonus punctele acumulate, să procure produsele preferate la un preț incredibil de mic. De exemplu, apa de toaletă Pure Essence by Eco Beauty, care în catalog este la preț de 279 lei, Maria o poate procura cu doar 84 lei și 100 din bonus punctele sale. Astfel, își crește profitul cu încă 195 de lei. În total, ea obținând un profit de 1087 lei. În acest mod, plasând o comandă de 2500 de lei, Maria a câștigat aproape jumătate din această sumă. A-ți permite mai multe cu Oriflame este ușor. Fă primul pas, pentru ca deja mâine visurile tale să devină realitate.